Doctorul Herman Cvica Berković, stabilit de peste 40 de ani în Israel, se bucură să revină pe plaiurile natale ale Lăpușului și în Clujul studenției pentru a-și revedea colegii și locurile de care se leagă amintiri. Acest miez de toamnă l-a surprins cu câteva evenimente speciale, menite a releva aprecierea oamenilor pentru strădania sa de a sprijini, a ajuta și a mijloci faptele și întâmplările favorabile pentru orașul natal, pentru Alma Mater, pentru România. Avem deosebită onoare de a primi vizita unui absolvent de succes al liceului nostru, domnul dr. Berković Herman, consulul onorific al României în Israel. Am deosebită onoare și împuternicirea de la Consiliul Local al orașului Târgu Lăpuș și a domnului primar să-i decerneze excelenței sale domnului dr. Herman Berković titlul de cetățean de onoare a orașului Târgu Lăpuș. Excelență, felicitări! Și toate cele bune pe mai departe. Pentru mine Târgu Lăpușul este nu numai orașul unde m-am născut, este și orașul unde am învățat la liceu Petru Rareș. Și am fost totdeauna mândru că sunt un absolvent al acestui liceu. Astăzi eu locuiesc în Israel, în orașul Ierusalim, și eu mă mândresc foarte mult și apar în toate părțile că sunt de origine română și sunt născut în Târgu Lăpuș, județul Maramureș. Doctorul Herman Berković i-a îndemnat pe elevii liceului Petru Rareș să învețe, să-și propună țeluri temerare și să fie perseverenți în atingerea lor, întrucât propriul destin este dovada vie că absolvenții școlii lăpușene pot face față onorabil oriunde în lume. Împreună cu primăria am luat decizia ca decernarea titlului de cetățean de onoare a orașului Târgu Lăpuș să aibă loc în incinta liceului nostru, pentru a putea transmite elevilor ceea ce au realizat foști elevi de-ai noștri, ca și un schimb de experiență între generațiile de odinioară și viitoarele generații ale noastre, adică actualii noștri elevi și foștii noștri elevi. Este tablou promoției clasei mele din 1965. Am avut două clase, o clasă reală și o clasă umană. Eu am terminat clasa reală. Dacă o să observați în tablou, al treilea de sus, Berković Herman, aici sunt 5 prieteni de-ai mei din acea promoție, Suciu Gabriel, Bel Mircea, este Pop Gheorghe, Indre Iulian și cu mine, care observați în tabloul ăsta, care am rămas prieteni și legături foarte bune. Vizita domnului consul onorific al României în Israel este un prilej excepțional pentru noi de a stabili relații de parteneriat cu un liceu similar în Israel. Copiii care învață astăzi la liceu m-au primit cu aplauze furtunoase și cu dorința de a face poze cu mine. Fiecare a vrut să facă poze cu mine și faptul că profesorii actuali și doamna directoare actuală al liceului a vorbit așa de frumos. Desigur, un moment deosebit pentru mine a fost și faptul că domnul viceprimar al orașului mi-a dat acest cetățean de onoare a Târgu Lăpușului. Pentru mine a fost o surpriză, este o emoție, adică eu o să mă întorc în Târgu Lăpuș după așa de mulți ani și să primești cetățean de onoare al Lăpușului. Desigur, cine s-ar fi bucurat foarte mult ar fi fost mama,
care mama iubea foarte mult Târgu Lăpușul și m-a iubit și pe mine foarte mult și a făcut totul ca eu să reușesc în viață. Curtea vechii clădiri a liceului este un loc miraculos, unde absolvenții de odinioară redevin elevi și ghemul amintirilor deapănă povești pline de nostalgie și de haz. Voi, frați, vă aduceți aminte că eu eram acordionistul doar grupei mei și eu cântam. Acordionist și solist vocal. Cum este. îți aduce aminte de? Onești, onești, zâmbet cald pe harta țării. Continuă. Cântec drag în largul mării, Onești, onești. Ne întâlneam băieții și fetele și reuniuni și dansam. Dar voi dansați, fiindcă eu eram acordionist, mai, și voi strângeați fetele, mai, și eu nu mă uitam la voi cu jind, dar se uitau la mine. Sigur. Ele, fetele se uitau la acordeon, nu la tine. Că de ăla era important, că fără ăla nu era important. Când trebuia să-l așteptăm noi în picioare la limba română. Când intra domnul Boga, intra ca un vânt, vă aduceți aminte? Întâi catalogul arunca, noi ne sculam cu toții în picioare. Bună dimineața, domnul profesor! Și el era serios. Tovarșul voi să scuzați. Care mișcă acolo? Care mișcă? Tu ești? Cei cu Leapșac sau cu ce mai erau, cu cei de pe ruta Coruieni. Deci nu avea să urmărească filele. Popii, da. Toți Ioanii, tot așa striga catalogul. Tu ți-aduci aminte ce erai îndrăgostit de Dana, mă? Și nu puteai să dormi nopțile, Mă nebuneai pe mine, mai nebunea și de Zorica, de toate fetele ai îndrăgostit tu. Și ele nu se uitau la tine. Îți aduci aminte că tăi s-a terminat? Da, Țvica, atunci erai nebunit de dragoste, toate fetele. Știi, când ne-am luat noi după organizarea și după pedepsele ce le da partidul, când ședințe de partid, se luau măsuri de critică. Și am făcut o ședință, o ședință ad hoc după masa, ne-am întâlnit activul clasei noastre, băieți, și am făcut o critică aspră, cu forță, am adus-o din meditație pe Dana, din cauza ta. Da. Și al lui Țvica, mi se pare, că amândoi erați îndrăgostiți. Era o poezie de Topârceanu. Erau îndrăgostite de mine, Cioara, că era brunetă. Cioara neagră în cerul gurii ca un câine, nu știu. Dar știți voi de ce, vă știți aminte? Știți de ce eram supărați noi? Și voi doi, în special, Mircea și cu tine. Fata se îndrăgostise de un elev venit nou în liceu, cu un an mai mic ca noi. Am avut colegi deosebite și noi am fost foarte înalt de până cu Cleb Zorica și cu Susana, erau fete extraordinare. Am venit la mormentul bunicii mele, la Târgu Lăpuș, care este singurul morment unde pot să mă rog, deoarece este singura care are mormentul ei și asta din cauza că a murit înainte de războiul mondial. Am totdeauna o emoție că totuși pot să mă rog pentru toată familia mea, și bunicii și străbunicii care toți au murit în Holocaust. Mama mea care a fost luată la Auschwitz și toată familia ei a fost distrusă, singura care s-a întors. Tata, care o parte din familie i-a murit în Holocaust și a lucrat în detașamente de muncă obligatorii, și părinții soției, care o mare parte din ei au murit în Holocaust și numai ei s-au reîntors. Astăzi, cimitirul evreiesc este singurul loc din Târgu Lăpuș care amintește de populația evrească numeroasă a urbei de odinioară. Din 6.000 de cetățeni a Târgu Lăpuș, 1.200 au fost evrei. Vă dați seama că după război, ca și copil mi-aduc aminte, dacă erau 40-50 de evrei care
mergeam la sinagogă și ne rugam și care aveam locul unde ne întâlneam cu toți evrei. Unul dintre lucruri ce mi-aduc aminte ca și copil, că toți evrei care s-au întors din Holocaust aveau un mare respect față de rabinul care a fost înainte de război. Acest rabin făcea parte din familia Teitelbaum, foarte cunoscută, din jurul satul Malului, și unul din membrii familiei a fost rabin aici. Și aici este și mormântul lui. Eu vin la mormânt și mă rog pentru faptul că tata, câte ori venea să ruga la mormântul mamei lui, care este aici înmormântată, totdeauna se ruga în memoria rabinului. Eu fac același lucru, mă rog în memoria rabinului și în același timp mă gândesc și rog să ajute să fie pace în lume, să ajute ca să fie pace în Israel și să ajute ca toți să fim fericiți. Câteva imagini răzlețe ale vieții evreilor de aici le găsim într-o carte editată în Israel, iar multe altele se păstrează doar în mintea și sufletul celui copleșit de amintiri. Acele zile de copilărie de Cheder, când era sinagoga, când se rugau tare, când ne deranjam și ne ziceau faceți liniște, ne spuneau. Și noi continuam să ne jucăm și să facem gălăgie. Și să... În jurul sinagogei era baia comunală evrească, unde fiecare vinerea era o sărbătoare să te duci să faci baie. Era casa rabinului, care îmi aduc aminte ca și copil mergeam și să vizităm rabinul. Sunt amintiri evreiești care toată viața m-au urmărit și care îmi face să dau tot respectul pentru faptul că sunt evreu. Această sinagogă și baia rituală n-a rămas în picioare. Din păcate, în anii 60 și 70, marea majoritate a evreilor au emigrat sau în Israel sau în alte țări. Și atunci a rămas gol. Și această sinagogă s-a dărâmat și s-au construit blocuri. Dar eu mă duc să vizitez locul gol, fiindcă am amintire despre aceste locuri. Și amintirile mă urmăresc tot timpul. Ți-aduce aminte cum ne-am cunoscut? Da, sigur că da. Am fost invitat la o petrecere de Hanuca. Eram în anul 1 de facultate la pian și eu știu că eu m-am dus cu alți 2 colegi și tu cântai la gitară Ierușalaim shel Zahav. Adică Ierușalaim de aur, nu? Ierușalaim de aur și toate studentele erau în jurul tău și... Am tânăr și frumos. Erai tânăr și frumos și ai cântat tare frumos. Și am intrat cu alți 2 prieteni și pe urmă tu m-ai invitat la dans și de atunci suntem împreună. De 46 de ani suntem împreună. Da, 46 ani suntem împreună și uite avem 2 băieți mari și 7 nepoți, de care ne mândrim așa de mult și suntem fericiți. Și astăzi ne întoarcem la Cluj și amintirile ne copleșesc și frumusețea acestei grădini botanice unice în lume și în viața noastră și în inima noastră, cu atâtea amintiri frumoase, pur și simplu suntem emoționați. Suntem pe strada Paris și ăsta este locul unde noi, ca și tineri studenți evrei, ne întâlneam în locul acesta. Eu cred că în 1966 s-a deschis și până când ne-am căsătorit în 1970 am mâncat în fiecare zi în locul ăsta. Foarte mulți prieteni am cunoscut aici, foarte mulți colegi am avut și amintiri foarte frumoase. Să aduce aminte, este locul unde noi ne-am căsătorit. Adevărat, în 1970. A fost prima nuntă evreiască în acea perioadă, cu toată ceremonia evreiască, cu rabin ortodox, cu Sheva Brachot, cu tot ce se spune în aceste nunți. Și seara mi-aduc aminte, și mi-aduc aminte că aici a fost nunta, a fost dansul,
Și tu ai fost într-o rochie foarte frumoasă, dar te-ai schimbat. Și ai apărut într-un complex, uite că mi-aduc aminte, de dupies din ăla cu pantaloni și cu o haină extraordinar de frumoasă. Și eu cred că m-am reîndrăgostit iarăși de tine. Dintre oaspeții noștri a fost și Agi Vaș, care este astăzi o doctoriță psihiatră cunoscută în Ierusalim, și soțul ei, soțul doctorul Vaș, prietenul meu Iohanan, Ianoș, care este un foarte cunoscut. Stomatologul nostru. Stomatolog și un stomatolog cunoscut în Ierusalim. Și am dansat toată seara atunci. Atunci aveam putere și aveam multă energie. Ne-am întâlnit după mulți ani de zile într-un loc care nu s-a schimbat deloc. A rămas absolut la fel. În afara porții era orașul, era școala, veneam cu geanta până aici și aici totul era o altă atmosferă. Parcă era dintr-o carte a lui Shalom Alechem, toți umblau cu chipa, făceam aici toate sărbătorile și printre cele mai mari evenimente a fost nunta perechii Berkovici, Țvica, care era curtat și cânta la gitară și era un șarmant, și cu Gigi, care era o fată splendidă și serioasă și ne uitam la ei, noi eram elevi și ne uitam la ei așa ca la niște, uai, ce mare lucru este să te căsătorești aici și să fii așa o pereche de reușită. Veneam aici de marile sărbători cu prietena mea Aghi, care după aceea mi-a devenit și soție. Pe Țvica și pe Gigi am cunoscut după ce am emigrat în Israel în anul 1980 și am format un grup de prieteni în care sunt medici, muzicieni, profesori și cu care ne întâlnim din când în când. Cu Țvica colaborăm și din punct de vedere medical, de multe ori mă sfătuiesc cu el în cazuri care sunt comune lui și mie. Și dânsul se sfătuiește din când în când cu mine și cu soția mea în meseria ei de psihiatră. Doctorul Herman Berkovici a fost student al Universității de Medicină din Cluj. O plimbare în spațiul emblematic al clinicilor clujene este un prilej de aducere aminte a studenției și a anilor de început ai carierei medicale. Sunt incinta spitalelor din Cluj, unde eu mi-am terminat medicina și de unde am amintiri foarte apropiate de profesorii mei, de colegii mei și de tinerețea mea, care a fost extraordinar de frumoasă la Cluj. În 1975 am emigrat în Israel. Primii ani au fost primii ani grei, ca într-o țară nouă, unde trebuie să înveți o limbă nouă și o cultură nouă. Dar eu mi-am făcut specializarea în pediatrie, am lucrat ca medic specialist pediatru, iar în 1985 mi-am deschis clinica mea de pediatrie și de medicină generală. În câțiva ani am devenit un medic cunoscut, clinica mea lucrează și acum, și astăzi, și ieri, și vreau să vă spun că în această clinică a apărut în urmă cu câțiva ani un om care a devenit pacientul meu și un prieten foarte meu apropiat, care este primul ministru astăzi al Israelului, domnul Benjamin Netanyahu. În 2009 am fost propus să fiu medicul personal, oficial al primului ministru. Acest lucru m-a bucurat foarte mult, mă onorează foarte mult și cred că și onorează școala clujană, unde s-a făcut o medicină foarte bună. Ce înseamnă să fii în fond medicul personal al unui prim-ministru? Ce asta înseamnă că trebuie să fii prezent 24 de ore la orice ce se întâmplă cu primul ministru. Ce înseamnă că trebuie să faci investițiile la timp, trebuie să faci tratamentele la timp și să fii atent la tot ce se întâmplă la orice simptomatologie. Ceea ce fac eu. În fiecare an dau un buletin medical al primului ministru, care este foarte important și care apare în toată mass media israeliană și mă ocup de logistica primului ministru. Adică dacă primul ministru zboară, cum a fost acum în Statele Unite sau cum a fost în Africa, eu sunt răspunzător de tot ce este medical în jurul lui. Adică trebuie să trimit medici cu el, trebuie să trimit medicamentele, un avion
și un spital zburător mic este tânăr cu primul ministru. Deci, responsabilitatea mea este foarte mare. Faptul că sunt așa de apropiat de primul ministru israelian și nu numai de primul ministru israelian, și de mulți alți politicieni, m-a făcut să realizez multe întâlniri oficiale între personalități politice române din toate partidele și cu personalități politice izraeliene. Acest lucru m-a curat foarte mult. Pentru realizarea întâlnirilor acestor personalități, mi s-a conferit în urmă cu un an și jumătate titlul de consul onorific al României în Israel. Doctorul Herman Berkovici a participat la cea de-a 5-a ediție a simpozionului File din istoria evreimii clujene, dedicat medicilor evrei din Cluj, unde a vorbit despre relațiile israeliano-române în domeniul medicinii. Cu această ocazie, Universitatea de Medicină Iuliu Hațeganu i-a conferit o înaltă distincție fostului student, astăzi medic prestigios în Israel și un om devotat acțiunilor civice și de caritate în favoarea țării sale natale. Astăzi îl onorăm pe unul dintre absolvenții noștri cei mai valoroși, alumni ai Facultății de Medicină, domnul dr. Herman Cvica Berkovici, care a absolvit facultatea noastră și, datorită pregătirii sale excepționale, a ajuns într-o poziție extraordinară, și anume să fie medicul personal al premierului Benjamin Netanyahu și, în același timp, consulul onorific al României în Israel. Faptul că eu primesc premiul pe numele Iuliu Hațeganu mă emoționează, am frisoane de emoție pentru faptul că am ajuns să primesc acest premiu. A fost pentru mine Iuliu Hațeganu un mit totdeauna. Am citit despre dumnealui, am citit ce medic excepțional a fost, un medic internist excepțional și cum a știut să strângă în jurul lui pe oamenii cei mai buni, medicii cei mai buni, să formeze acest centru de medicină, Universitatea de Medicină în Cluj, care a scos așa de mulți medici buni care sunt astăzi în toată lumea.